să-ți spun o întrebare personală, că oricum vorbim despre viața voastră conjugală, clar. Spune-mi, tu ai copii? Categoric. Tu ai copii? Spuneai de fata ta din Germania. Am o fată. Ce vârstă are fata ta? Am o fată, este psiholog, are 40 de ani, deci după terminarea liceului m-am căsătorit, am făcut-o, am divorțat, am început facultatea la zi în București, da? Am crescut-o eu cu mama și cu tata, mai mult părinții mei până la o anumită vârstă, până în 90 când a venit în Germania. Eu fiind tot singură la părinți, mi-au rezervat rolul un fel de soră mai mare a Andrei. Eu vreau și aici să apare tine, doamna psiholog. Iată, tu ai o fetiță, Dana, o fetiță, ai o fată mai mare decât soțul tău. Cum a văzut fata ta, psiholog de 40 de ani, relația pe care mama o are, mama o femeie clar intelectuală, se vede din cum vorbești, o relație cu un non-conformist artist, non-conformist, când spui artist, clar, ai spus și non-conformist, și liber, și nebunatic, și pasional, și deci toate. Bun, și din Republica Dominicană, adică și sânge fierbinte, că așa e tot ce se bine, vorbește bine, spaniol. Bine, fata mea cunoaște foarte bine Republica Dominicană și soțul ei fost foarte des. Deci, Mirela, te-ai mira, deci să știi că fata mea, până când a venit problema cu ordinul de restricție și pe care tu l-ai cerut divorțiu, împotriva lui Evito, da? Da, a ținut foarte mult la el, da, l-a ajutat foarte mult, a crezut foarte mult în el și era convinsă că ține la mine și ca femeie și ca mamă, că aici intră o adevărată poveste. Nu știu dacă este conștient, dar eu sunt foarte conștientă de ce se întâmplă cu el și cu mine, că și eu am o treabă. A devenit mai rece cu el, dar vorbesc, au discuții de ore întregi. Dar mai tu când ai arătat, Dana, fetei tale din Germania, că te-a lovit Evito, că i-ai arătat acele poze, probabil, când aveai buza umflată, când ai ținut un ordin de restricție. Întreabă-l pe el, i-a făcut un scandal monstru, n-a mai vorbit vreo 4 sau 5 luni de loc cu ei. Bine, ea nu poate să-mi impună mie, cum nici eu nu îi impun în viață, împacă-te-ne, așa. S-a reîmpăcat cu el, dar mult mai rece, mult mai rezervată de cum a fost din 2011, când a venit imediat, l-a așteptat aici în România, i-a făcut aniversarea de ziua lui, a crezut practic în el, l-a susținut, da. Evito este tatăl vitreg al fetei tale de 40 de ani, nu? Cam așa? Nu știu dacă e tată vitreg, pentru că fata mea, fiind crescută de mama și de tata, mie îmi spune Dana și nepotul. Și nici nu prea are cum să fie tată, că Evito e un copil în sine, da, nu? Da. El ar putea să-i spună mama și el ar putea să-i spună mamă și fetei tale de 40 de ani. Noi avem, Mirela, pentru voi o surpriză. Nu, tatăl vitreg. Andreea trăiește în Germania de la vârsta de 9 ani. Relațiile sunt cumva altfel. Și tu ai plecat după 90 în Germania și e clar de ce sunteți atât de deschiși, de ce aveți altă mentalitate. Ai fugit. Eu am fugit în 86, ilegal, pe câmp, pe la Arad, la Ungur și ai locuit încolo, în Germania o perioadă lungă. Deci 4 ani în Germania singură, fără posibilitatea să mă întorc în România. Fica tot în Germania, deci clar, niște mentalități diferite. Probabil de asta și acceptați. Plus că știu ce înseamnă să fii singur în altă țară, neajutat. Noi avem o surpriză pentru voi, Mirela, și aș vrea colegul meu să ne și ajute. O să ne ridicăm acum și o să mergem să ne arăți, pentru că asta este casa în care ați locuit. Tu și Evito? 2011 până în 2012, când am închiriat-o. Da. Și ne-am mutat în altă case, casa pe care telespectatorii au văzut-o ieri. Câte case are, Dana?
O să intrăm acolo. Mea, deci, înainte de a-l cunoaște pe Evito, am vândut foarte mult, am investit în Germania, case. În firmă. 16? Și în casa, eu? Nu. Da, 16 nu, case nu. Ai au avut? Fost odată de mult vândute în 2008. Da? Asta este o baie, e cam mică, nu ți se pare? Da. Asta e doar o baie? Casa asta este făcută, da. Deci am lucrat efectiv, dacă vezi tabloul ăsta de aici. Design de arhitectural, mi-ai spus. Da, arhitectura. Tu faci acum design interior. Da. Da, deci asta am pictat-o eu, am muncit cu mâinile mele. Deci, hai să mai vedem puțin, deci, din casă vorbim în timp ce ne deplasăm. Deci am pus foarte mult de suflet în... Și când l-ai adus pe Evito aici, care a fost reacția lui? Ei, îți dai seama că a avut un șoc, el abar n-avea că eu am această casă. Deci el nu știa situația ta materială când v-ați cunoscut? Niciodată și mișcând. Bun. A avut un șoc aici cultural. Se zice că e un hol de primire, nu? Da, nu știu dacă colegul meu poate să... Haide să mergem noi... Eu foloseam asta ca sufragerie. La mine era sufragerie. Înainte să fie închiriată această casă. Mamă, ce casă! Da, este destul de... Dar spune-mi, Dana, că poate lumea se întreabă, cu ce te ocupi tu, Dana? Sau de unde ai tu aceste case? Că înțeleg că ai avut la un moment dat foarte multe. Sunt moștenite sau... Cu foarte multă muncă. Cu foarte multă muncă. Cine mă cunoaște poate să intre în direct. Muncesc câte... Deci aceste case le-am făcut după 25 de ani de muncă în Germania, cu două servicii, conducând o firmă. Le-am luat așa, treptat la sumele mai avem mici, o încăpere care erau prin merită... anii 95-96. Tot în design le-am interior? Renovat, sau... Le-am... Ce anume? Ai lucrat în Germania tot în design interior? Da. Sau... Prima dată la firma, celui cu care am trăit 20 și ceva de ani, pe partea de personal, pe partea de import-export și fantastic de mult. Salariul mi-a crescut de la 2000 de mărci în timp pe vremuri, acolo, da, erau mărcile. Da, la 12.000 de euro. Apropo, la anul ies la pensie. 12.000 de euro pe lună? Da. Da. Doamne, dar deci numai casa asta, Evito, corectitudine. Eu cred că numai casa asta valorează, nici nu știu, că nu mă pricep, nu știu în ce zonă e, dar el acum pare, e clar, o zonă foarte bună. Nu, să nu dăm, valora mult mai dar milioane înainte. De euro, clar. Da. Și nu, Evito, te ții de prostii. Are o grădină superbă. Deci are o grădină superbă la care, atunci când am stat aici, eu neavând nici în această casă femeie de servicii, nici grădinar. Tu faci curățenie, tu ești grădinarul. Da, da. Vreau să spun că l-am învățat tot ce este aici, muncă și la grădină. Muncește muncea și cu Evito. Mine, da, muncea cu mine 2011 și 2012. La o casă din asta am muncit cu toții, nu știu cum să vă spun. Să ne mutăm la ceva mai mic. Chiar am fi muncit. Termina, o să te rog așa, Dana. Deci. Dana, pentru că știu că tu ții foarte mult la cariera soțului tău, Evito. Mă doare inima că nu mai pot să-ți văd casa. Dar cred că pe tine te-ar durea și mai tare inima dacă n-ar apucat să cânte o piesă Evito, că tot a venit la noi în emisiune. Așa că eu categoric, dansăm pe piesa lui Evito, mai țină, da, dansați voi în holul ăla de marmură, în holul ăla de marmură sau în baia aia de marmură, dansați voi pe piesa lui Evito. O să las pe Dana, Evito. Că sigur și știe Dana, să danseze pe ritmurile dominicane. Să dansez de nebună, ori dansez cu mine, nu, ori deci, nu mai pe cuvânt, dacă nu, mixăm, fii atent. Adi, nu știu mixăm ce cântă Evito aici, cu ce dansați voi acolo în palatul de Evito. I-a tot zis Mojito, Mirela. Îți cam place Mojito, Mirela. Da, da, mi-e dor, da. Auzi, dacă dansăm noi, Mirela, aici, dansați și voi în platou. Deci dansați și tu, Mirela.